Este alături de 18 ani, dar abia acum ne-a făcut cunoștință cu ea. Ovidiu Lipan Țăndărică și-a sărbătorit ziua de naștere alături de prieteni, dar și de femeia pe care vrea să o ia de soție. Ei bine, da, maestrul plănuiește nunta după ce a împlinit 70 de ani. Suntem pe culoarul 7, divinitatea, lumină, speranță. Mă bucur mult să am prieteni și oameni dragi lângă mine, cum ar fi Stelu Enache, cu care lucrez de 20 de ani. La mulți ani cu sănătate! Nu rămâne decât să mă bucur de seara asta minunată. O voi repeta la 80, așa că nu vă... Maestre, cum... Eu voi fi alături, să știți, să-mi iau din energia asta frumoasă și bună al metre, cum îi spun eu, scumpul meu prieten. Fix l-am schimbat de vreo 10 ori până acum. Dar pare să că n-are nicio relevanță la mine. Echilibrul ăsta între suflet și minte, și dacă faci lucrurile din suflet, sigur că te perpetuezi, cu alte cuvinte. Și asta, da, este foarte important. În momentul în care ești echilibrat cu sinele tău și cu prieteni și oameni dragi care sunt, există o perpetuare continuă și asta cred că ne dă energia asta. Muzica și sensibilitatea, modul de a trăi, de a vedea lucruri. Spuneți-mi dacă aveți vreun regret în cei 70 de ani ai dumneavoastră. N-am regretat niciodată nimic, tocmai îmi asum tot ce am făcut. Am fost un om prietenos, am fost un om deschis, altruist. Am promovat tot ce înseamnă un talent special, asta a fost menirea mea. Și cred că asta e și echilibrul care l-am adus eu în viață. Să creez o stare de bine și să ritmul dăm maestră, ceva ritmul, publicului ritmului. Prin muzica noastră, da. Am văzut o energie și o speranță, da. Am văzut că este alături de dumneavoastră și iubita dumneavoastră. Ați reușit să faceți căsătoria până la urmă? O facem cu siguranță. Nu vreau să înainte de asta că aduce ghinion dacă dau detalii, dar vom face. Am ajuns și eu la o vârstă în care pot să spun că devin un cetățean serios. Vă simțiți ca în adolescență, o iubire pătimașă? Da, tot așa a rămas. Eu am rămas un copil pe undeva și asta e bine, pentru că la un artist, dacă în momentul în care ți-ai pierdut inocența, ai pierdut.